povești animalelor. Qui c'est qu'on va y laisser? Cine a trimis păduchii? Dumnezeu. Qui c'est qu'on va y laisser? Cine a trimis lăcustele? Dumnezeu. Qui c'est qu'on va y les grenouilles? Cine a trimis broaștele? Dieu. Dumnezeu. Et qui c'est qui leur a dit de s'arrêter? Cine le-a spus să se oprească? C'est Dieu. Dumnezeu. Il va vers Pharaon et dit, quand veux-tu que la plaie s'arrête? Moise se duce la Faraon și îl întreabă când vrei tu ca să se oprească urgiile. Et Pharaon qui est fou, Și Faraon, care este nebun, il va pas dire tout de suite, il va dire demain. nu spune că să se oprească imediat, spune mâine. Et Moïse va lui dire, bah, tu veux que ça soit demain à telle heure? Bah, j'arrêterai demain à telle heure. Și Moise spune, dacă tu vrei să oprească mâine, la care oră vrei, la ora aia să se oprească. Et ça, c'est pour qu'on comprenne Și asta ca să înțelegem que Dieu, că Dumnezeu, il commande tout. că Dumnezeu comandă totul. Absolument tout. Absolut totul. Il commande les poux, les lézards, les serpents, les scorpions, les lions. Comandă păduchii, șerpii, leii, toate lucrurile. Et qu'il a les moyens Și are posibilitatea de nous délivrer. ca să ne elibereze, Qu'il a les moyens de faire plier le genou à Satan. care are puterea ca să îngenuncheze pe Satan. Qu'est-ce qu'il a le problème de ce peuple? Care este problema acestui popor? Il est prisonnier. Este prizonier. Et peut-être que toi, tu es dans cette salle Poate că tu ești în sala aceasta et tu es prisonnier. și ești prizonier. Moi, vous croyez que je suis pasteur, mais j'étais prisonnier. Voi mă vedeți și spune că sunt pastor, dar și am fost prizonier. À l'âge de 5 ans, mes parents ils ont divorcé. La vârsta când aveam 5 ani, părinții mei au divorțat. À l'âge de 10 ans, je fumais ma première cigarette. La 10 ani încercam să fumez. À 12 ans, je commençais à boire de l'alcool. La 12 ani am început să beau. Après, j'ai goûté la drogue. Apoi am început să mă droghez. À 20 et quelques années, j'avais une arme, je montais à Paris, je cherchais de la drogue. La 20 de ani am început să aveam o armă și mergeam la Paris ca să beau. J'étais prisonnier du diable. Eram prizonierul satanei. Mais c'est pour ça que je connais la puissance de Dieu. Dar acum cunosc puterea lui Dumnezeu. Parce que quand il a plu à Dieu Pentru că atunci când place lui Dumnezeu, de venir dans ma vie, pentru că atunci când Dumnezeu a venit în viața mea, quand Jésus-Christ il est rentré dans ma vie, când Domnul Iisus a intrat în viața mea, j'ai vu que Satan il n'a aucun pouvoir. am văzut că Satan nu are nicio putere. C'est Dieu. Dumnezeu comandă totul. Et peut-être que tu es là, Poate că tu ești acum aici et puis tu te dis, ben, moi je suis prisonnier. și spui, bă, eu sunt prizonier. Tout à l'heure, le frère, il a parlé de la maladie. Mai înainte de fratele a vorbit despre boală. Et peut-être que tu te dis, oui, ben, moi, ma maladie, personne ne l'enlève. Dar poate că tu spui, da, dar eu boala care o am, nimeni nu poate să mi ia. Dieu il est tout-puissant. Dumnezeu are toată puterea. Arrête de croire que Dieu n'est pas Trebuie să te tout-puissant. oprești ca să nu crezi că Dumnezeu nu poate. Parce que quand tu arrêtes de croire que Dieu est tout-puissant, qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Pentru că atunci când te vei opri să crezi că Dumnezeu nu poate, Est-ce que tu sais ce que tu fais? știi ce se întâmplă? Tu glorifies Dieu. Atunci tu, dacă nu crezi lucrul ăsta, tu îl glorifici pe Satan. En disant que Dieu ment. Ca și cum tu ai spune că Dumnezeu minte. Qu'est-ce qu'il a dit, le Seigneur, avec Marthe et Marie? Ce a spus Domnul Iisus la Marta și la Maria? Il a dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Și a Dieu? spus că dacă tu crezi, vei vedea gloria lui Dumnezeu. Et toi, est-ce que tu veux voir la gloire de Dieu dans Și ta acum vie? se pune întrebarea dacă noi vrem să vedem gloria lui Dumnezeu. Ou est-ce que tu veux faire comme Israël? Sau vrem să facem exact ca și Ah, Israël, Dieu les délivre, et puis, dès qu'ils ont passé la mer, ils regrettent déjà. Când Israel, după ce Dumnezeu i-a eliberat, cum o trecut marea, deja au început să regrete, Dieu leur donne la nourriture du ciel. Dumnezeu le-a dat mană din cer Et eux, qu'est-ce qu'ils disent? și ei ce spun? On en a marre de cette nourriture infecte. Ne-am săturat de hrana asta infectă. Et ils veulent des concombres, des poireaux. Ei vor castraveți, ei vor tot felul de mâncăruri. Et c'est ça le problème. Asta e problema. Qu'est-ce que tu veux dans ta vie? Ce vrem noi de la Des viață? concombres, de l'argent, de l'or, avec des médailles. Bani, mâncare, Ça, tu veux? ce vrem? Ou est-ce que tu veux le ciel? Sau vrem să avem cerul? Est-ce que tu veux recevoir la vie? Sau vrem să avem viața veșnică? Vous savez, je vous parle de quelque chose que je connais. Eu vă vorbesc de un lucru care îl cunosc. Alors, je vais vous raconter peut-être un peu ma vie, mais c'est pour glorifier Dieu. Poate vă spun un pic din viața mea, dar este pentru ca să fie Domnul glorificat. Je suis devenu chrétien à 36 ans. Am devenit creștin când aveam 36 de ani. J'avais un travail, j'avais une femme, 3 enfants, j'avais de l'argent. Aveam un serviciu bun, aveam o soție, 3 copii. J'avais un karting, je faisais du sport, j'allais à la chasse. Mergeam la vânătoare, aveam
făceam sport, aveam tot ce trebuia. J'avais 2 voitures, j'avais une moto. Aveam două mașini, aveam motociclete pentru că eram pasionat. J'ai toujours fait des sports mécaniques. Am făcut tot timpul de sporturi mecanice. Et quand j'ai reçu le Seigneur dans mon cœur, Dar atunci când l-am primit pe Domnul Iisus în viața mea, un jour j'ai ouvert ce livre am deschis Biblia et j'ai commencé à lire. și am început să citesc. Et je suis tombé dans un verset de la Bible. Și am deschis la un verset din Biblie, C'est Jean-Baptiste. la Ioan Botezătorul, Et le même verset, Jésus aussi le dit. și în același verset Domnul Iisus spune, Les gens ils vont vers Jean-Baptiste et puis lui disent que dois-je faire? și oamenii merg pe Ioan Botezătorul și îl întreabă ce trebuie să fac. Que dois-je faire? Ce trebuie să fac? Et qu'est-ce qu'il a répondu? Qu'est-ce qu'il a répondu Jean-Baptiste? Și ce a spus Ioan Botezătorul? Qu'est-ce qu'il a répondu le Ce Seigneur? a spus Domnul Iisus? Que celui qui a 2 chemises en donne une à celui qui n'en a pas. Cel care are două cămăși să-i dea una la cel care nu are. Que celui qui a mangé donne à manger à celui Și qui a. cel care are de mâncare să-i dea celui care nu are de Alors je me mâncare. suis dit, Seigneur, Și atunci am zis, Doamne, j'ai ouvert mon placard mi-am deschis dulapul et j'avais plein de chemises. și aveam o grămadă de cămăși. Et j'ai dit, Seigneur, je ne peux plus continuer ma vie. Și am zis, Doamne, eu nu mai pot să trăiesc așa. Alors j'ai vendu ma maison. Atunci m-am dus și am vândut casa. J'ai vendu ma voiture. Mi-am vândut J'ai mașinile, vendu mon quartier. mi-am vândut J'ai cartilul, vendu ma moto. mi-am vândut motocicleta Et j'ai commencé à faire des voyages humanitaires. și am început să fac transporturi umanitare. C'est comme ça que je suis arrivé en Roumanie la première fois. Și așa am ajuns prima dată în România. Je suis passé par la Roumanie parce que je suis allé en Arménie. Pentru că am trecut prin România, pentru că mă duceam în Armenia. Je suis allé dans un orphelinat. M-am dus într-un orfelinat Et j'ai amené un camion avec des vêtements, des și am jouets. dus un camion de haine cu jucării. Je suis passé par la Roumanie, Bulgarie, Am trecut prin România, Bulgaria, Turcia, Georgia et j'ai commencé à vivre des choses avec Dieu. și am început să trăiesc aceste lucruri cu Dumnezeu. J'étais libéré de toutes ces choses. Și am fost eliberat de toate aceste lucruri. La deuxième chose que j'ai faite, Al doilea lucru care l-am făcut, j'ai fait un vœu éternel. i-am făcut o promisiune Domnului. Parce que j'ai lu dans la Bible qu'une racine de tous les maux, c'est l'argent. Pentru că am citit în Biblie că rădăcina tuturor relelor este banul. Et j'ai vu que des hommes, Este iubirea de bani. ils ont perdu leur salut à cause de ça. Și am văzut că din cauza banilor oamenii și-au pierdut mântuirea. Alors j'ai fait un vœu à Dieu, j'ai dit Seigneur, Și am făcut o promisiune Domnului que je gagne 1 million, 2 millions ou 10 millions, că je dacă garde câștig que ce qu'il me 1 faut milion sau 2 milioane, țin numai ce-mi trebuie et le reste. și restul îl dau. Comme ça, je suis débarrassé de Și atunci sunt eliberat de toată această povară de ce bani. Dans mon travail, j'ai pas besoin de travailler plus ou moins, parce que de toute façon, je ne garderai pas. În lucrul meu nu trebuie să lucrez mai mult sau mai puțin, pentru că oricum nu este ca să câștig bani. Parce que j'ai vu qu'est-ce qu'il a fait, le jeune homme riche. Pentru că am văzut ce a făcut tânărul bogat. Les gens ils croient qu'ils sont sauvés parce qu'ils suivent les commandements de Dieu. Pentru că mulți oameni cred că sunt salvați pentru că respectă poruncile lui Dumnezeu. Mais le jeune homme riche, il vient vers Jésus, il lui dit, Dar tânărul bogat vine la Domnul Iisus Seigneur, que dois-je faire pour avoir la vie și îl éternelle? întreabă, Doamne, ce trebuie, învățătorule, ce trebuie să fac pentru viața veșnică? Jésus va lui répondre, suis les commandements de Dieu. Și Domnul Iisus îi spune, împlinește poruncile. Et lui me répond, mais depuis ma jeunesse, je fais ça. Și el îi spune, dar lucrul ăsta l-am făcut din tinerețea mea. Mais malgré tout, il sait qu'il lui manque quelque chose. Dar el știa că îi lipsește ceva. Parce qu'il va rajouter, que me manque-t-il encore? Pentru că după aia întreabă din nou și spune, dar ce mai îmi lipsește? Tu crois que parce que tu tues pas, tu voles pas, t'es sauvé? Crezi că dacă tu nu furi, nu omori, ești salvat? Ben, ce jeune homme, il a suivi tous les commandements de Dieu. Tânărul acesta a împlinit toate poruncile lui Dumnezeu. Depuis sa jeunesse. Din tinerețea lui. Jésus lui dit, manque encore quelque chose. Dar Domnul Iisus i-a spus, îți lipsește încă ceva. Maintenant, c'est bien bon que tu suis les commandements de Dieu. Este foarte bine să împlinești poruncile lui Dumnezeu. Maintenant, viens, suis-moi. Dar acum, vino și urmează-mă. Et vous voyez cet homme, Aici, vedeți dumneavoastră, aici, omul acesta il suit tous les commandements de Dieu, împlinește toate poruncile lui Dumnezeu, mais il ne peut pas suivre Jésus. dar nu poate să-L urmeze pe Iisus. Parce qu'il y a quelque chose Pentru că este ceva, qui le tient prisonnier. este ceva care îl ține prizonier. Alors lui, c'est son argent. La el era banii. Toi, c'est autre chose, je sais pas. De la fiecare dintre noi este altceva. Mais ça n'a aucune importance. Dar nu asta este important. Parce que Dieu, il a les moyens. Pentru că Dumnezeu are posibilitatea. Dieu, il a les moyens de faire. Are posibilitatea să te ajute. Josué, Iosua. Josué 1, 5, 8. Vous verrez chez În nous. Iosua 1 cu 5. Qu'est-ce qu'il lui dit, Dieu? Ce spune Domnul? Il lui dit quoi? Îi spune, Nul ne tiendra devant toi. nimeni nu va sta înaintea ta. Il lui dit, prends ton courage.
ia curaj et avant. și înaintează. Le problème, c'est qu'il y a un mur. Problema este că era un zid. Le mur de Jéricho. Era zidurile Iericonului. Et vous avez entendu parler de Jéricho, mais si vous faites une étude archéologique, c'est quoi Jéricho? Ați auzit vorbind despre Iericon, dar dacă faceți un studiu despre zidurile Iericonului, Jéricho, c'est une montagne, il y a un passage, mais ils ont pas un mur. Iericonul este un munte, este o trecere și acolo au făcut un zid. Et c'est un mur qui fait 7 mètres de large. Este un 7 mètres de large. este un zid care face 7 metri de larg. C'est-à-dire pratiquement la longueur jusqu'à la porte. Practic este de aici până la ușă. Et la Bible dit qu'on voit pas le dessus. Și Biblia spune că nu vedem unde se termină. Et le problème, Și problema este c'est que la terre promise était toute petite. că pământul promis este în partea cealaltă. Et qu'est-ce qu'il lui dit Dieu à Josué? Ce îi spune Dumnezeu la Iosua? Prends bon courage. Prinde curaj. Le mur, je vais le faire tomber. Zidul acesta am să-l fac să cadă. C'est quoi ton mur? Care este zidul în viața noastră? C'est quoi ton mur à toi? Care este zidul nostru? C'est quoi qui t'empêche de rencontrer Dieu? Ce ne împiedică ca să-L întâlnim pe Domnul Iisus Hristos? J'ai pas dit entendre parler de Dieu. Nu spun ca să auzi vorbindu-se despre Iisus. Parce que je suis sûr que tous ici, vous avez entendu parler. Pentru că sunt sigur că toți de aici au auzit vorbindu-se despre Iisus. Moi, je ne vous parle pas d'entendre parler de Moi, nu Jésus-Christ. vă vorbesc ca ai auzit vorbindu-se despre Iisus Hristos. Moi, je vous parle de le rencontrer. Eu îți vorbesc ca să-L cunoști pe Iisus. Personnellement. Să-L cunoști personal pe Iisus. Un jour, j'ai rencontré le Seigneur personnellement dans ma Într-o vie. zi și eu l-am cunoscut pe Iisus personal în viața mea. Et ton mur, il est là. Zidul este aici. Il t'empêche de rencontrer. Și acest zid te împiedică să-L cunoști personal pe Iisus. Ce mur, c'est le péché. Acest zid este păcatul. Ce mur, c'est le péché. Acest zid este păcatul. Au moment où În momentul elle a péché, în care Eva a păcătuit, au moment où Adam, il a péché, în momentul în care Adam a păcătuit, qu'est-ce qui se passe? ce se întâmplă? Il se cache. Se ascund. Il est séparé. Sunt separați de Il y a une Dumnezeu. séparation. Le péché, c'est une séparation. Păcatul este o separare de Dumnezeu. Mais qu'est-ce qu'il dit Dieu à Josué? Dar ce îi spune Dumnezeu la Iosua? Le mur là, je vais le faire tomber. Zidul acesta o să-l fac să cadă. Et c'est pas toi qui vas le faire tomber. Dar nu tu o să-l faci să cadă. Tu vas juste faire un acte de foi. Tu numai trebuie să faci un act de credință. Tu vas, pendant 6 jours, faire le tour de ce mur. Tu trebuie să mergi 6 zile în jurul acestui zid. Et le 7e jour, Și în a 7-a zi, tu crieras, tu sonneras de la trompette. tu ai să strigi și ai să suni din trompete Et ce mur tombera devant toi. și zidul acesta o să cadă în fața ta. Alors, vous n'avez pas l'air Nu știu, nu aveți aerul de voir la grandeur de ces choses-là. ca să, parcă nu aveți aerul acesta să vedeți mărimea acestor lucruri, gloria acestor Je lucruri. vais vous le faire, que vous compreniez bien. Am să vă fac un lucru ca să înțelegeți. Ça, c'est un mur. Lucrul acela este un perete. Et Dieu m'a dit, Și Dumnezeu mi-a zis tu vas crier, le mur va tomber. că eu dacă strig cade zidul. Est-ce que vous le croyez? Credeți lucrul ăsta? Non. Nu. Moi non plus. Nici eu nu crede. J'ai pas la foi de Josué. Nu am credința lui Iosua. Mais Dieu dit Dar Dumnezeu spune, à Josué, dar Dumnezeu îi spune lui Iosua, le mur va tomber. zidul acela o să cadă. Et si Dieu me dit à moi, Și Dumnezeu dacă îmi spune mie, ce soir, în seara asta, il dit, Filip, tu te mets devant ce mur, tu cries et tombe, pune-te în fața acestui zid și strigă, je sais que le mur tombe. atunci știu că zidul cade jos. Et ce soir, le Seigneur il dit dans ta vie, Și Dumnezeu în seara asta spune în viața ta, je veux que ce mur tombe. vreau, îmi spune seara aceasta că vreau ca în seara aceasta ca zidul să cadă. Je veux pas que tu vis une religion Nu vreau ca să trăiești o religie où tu pêches tous les dimanches, unde păcătuiești și în fiecare duminică să fii la adunare să-și ceri iertare. je veux pas que tu fais comme beaucoup de gitans. Nous verrons. J'ai 2 églises avec eux. Nu vreau să fac în general cu populația rom care eu am, mă ocup și de 2 adunări de romi. Et peut-être même ici vous êtes comme ça, je sais pas. Poate chiar și aici se poate întâmpla lucrul ăsta. Où je pêche tout le mois. Și să păcătuiesc toată luna. Et avant la Sainte Seine, Și înainte de cină, 3 jours avant,
3 zile înainte, parce que David, il n'a pas touché de femme pendant pentru 3 că jours. David nu s-a atins de femeie 3 zile, Je ne touche plus ma femme, je me fais propre, nu mă ating de soție, mă curățesc, je jeûne, postez et je vais devant Dieu et je dis, oh mon Seigneur, și mă duc înaintea lui Dumnezeu. bah, maintenant je peux prendre la sainteté, je suis propre. Și acum mă duc înaintea lui Dumnezeu și spun, Doamne, acum pot să iau cina pentru că e curat. Et le lundi, Și luni, bah, je recommence. de luni iar încep din nou. Non, c'est pas ça que je veux dire. Dumnezeu nu vrea asta. Dieu, il veut que ce mur Dumnezeu vrea că zidul acesta tombe. să cadă. Dieu, il veut te dire, Dumnezeu moi, vrea je să peux te spună, donner qu'est-ce que tu as besoin. Dumnezeu vrea să spună că eu pot să-ți dau de ceea ce tu ai nevoie. Je parlais avec le frère tout à Am l'heure, vorbit astăzi cu fratele Alexandru je lui disais, și spuneam, Dieu m'a toujours donné quelque chose. Dumnezeu mi-a dat întotdeauna de ce am nevoie. Vous savez dans quoi je vis? Știți unde locuiesc? Dans un beau palais. Într-un mare palat. Je vis dans une caravane. O Dans să un beau palais. trăiesc într-o caravană. Et vous croyez que je suis pas bien? Și credeți că nu sunt bine? Je suis avec ma femme, Sunt cu soția mea. je veux plus de maison, je veux plus. Nu mai îmi trebuie casă, nu mai îmi trebuie nimic. Je vis dans une caravane. Trăiesc într-o caravană. Je disais au frère tout à l'heure, est-ce que j'ai besoin d'une voiture à 60 000 euros? I-am spus fratelui astăzi, dacă am nevoie de o mașină la 70.000 de euro. Ah non, je suis venu avec ma 406. Nu am nevoie. Am venit cu 406-le meu. Ma 406, c'est la 18 ans. Are 18 ani. Ben, elle est venue, elle repartira. Am venit cu ea și o să mă întorc cu ea înapoi. Pourquoi? De ce? Ah, parce que c'est Dieu qui fait les choses. Pentru că Dumnezeu are totul în control. Si vous croyez que c'est vous qui faites les choses, Dacă credeți că dumneavoastră controlați lucrurile, vous allez faire comme les autres. o să faceți ca și tânărul bogat. À un moment, Dieu il va te dire, ça, mais pas vous en donner ça. Și la un moment dat Dumnezeu o să spună, păi dă-mi asta. Toi, tu vas dire non. Și tu o să spui atunci, ba Lui, nu. il aura toujours pour lui. Și o să ai tot timpul zidul în fața ta. Ah, c'est pas facile, je crois. Nu este ușor. Jésus, quand même, Domnul Iisus spune, autant de jours. ca să sesizezi ziua. Alors moi, je vous garantis que pendant 36 ans de ma vie, Eu vă garantez că în 36 de ani în viața mea, je n'ai jamais entendu de n-am sesizat ziua. On m'a appris que j'avais 10 ans, Am fost educat când aveam 10 ani. je vivais dans une zone, à risque. M-am crescut într-un cartier de risc On m'a appris tu tapes le premier. și m-am învățat ca să lovesc primul. Așa m-am învățat. Mais Jésus l'a dit, on vous a dit. Și Domnul Iisus ne-a spus, v-am spus. Jésus il a dit, on vous a dit, œil pour œil, dent pour dent. Domnul Iisus a spus, dinte pentru dinte, ochi pentru ochi. Jésus, il a dit, ben, vous pouvez changer, on vous a dit, vous pouvez changer de part. Domnul Iisus a spus, vi s-a spus că pot să schimb soțiile. Et après Jésus dit, moi je vous dis. Și după aceea Domnul Iisus a spus, acum eu vă spun, On m'a appris beaucoup de choses. pentru mine m-a învățat foarte multe lucruri. On m'a appris à frapper. În viața mea eu am fost învățat să lovesc. À l'armée, on m'a appris à tuer. În armată m-am învățat să omor. On m'a appris de traiter les Russes, que moi je travaillais dans les explosifs, qu'il faut pas exploser les ponts, qu'il faut vider des gens pour qu'ils Am meurent. fost învățat că rușii sunt vrăjmașii noștri și să fac bombe și să minez poduri. Jésus a dit, on vous a dit. Și Domnul Iisus a spus, Mais moi je vous dis, dar Domnul Iisus a spus, eu vă spun qu'il faut tant de choses. că trebuie să se țidați ziua. Seigneur, Doamne, je lui déracine la tête, mais toi tu veux que c'est lui qui me tape. Doamne, eu pot să arunc în aer totul, dar Tu vrei ca El să mă lovească. Et vous savez que j'ai eu cette réaction, Și când am avut această reacție, vous savez ce qu'il m'a dit, Seigneur? știți ce mi-a spus Domnul Iisus? Pourquoi tu veux qu'il te frappe? Dar de ce tu crezi că El vrea să te lovească? Pourquoi quelqu'un m'a mis de frapper? De ce trebuie să vină cineva să te lovească? Tu fais de mal à personne, Dacă nu faci rău la nimeni, tu aimes ton prochain. dacă îl iubești pe aproapele tău, Pourquoi tu veux que de ce trebuie să crezi că vine cineva să te lovească? Qui c'est qui met cette idée dans ta tête pour venir te tuer, pour venir te Dar frapper? cine ți-a băgat în cap că trebuie să vină cineva să te omoare, să-ți facă rău sau alte lucruri? Eh bien, Diavolul. parce qu'il veut nous garder Pentru că el vrea să te țină, emprisonnés să te țină prizonier, dans nos peurs, să ne țină prizonier în frica noastră, dans nos craintes. în gândurile noastre. Je vais essayer de faire vite. Încerc să fiu mai rapid. Le deuxième moyen, ça c'était Dieu a le moyen de faire céder nos adversaires.
Acesta este a fost un punct în care Dumnezeu are posibilitatea să facă pe vrăjmașii noștri să cadă. Le deuxième moyen de Dieu, Al doilea lucru care Dumnezeu îl utilizează, Dieu est le moyen de nous délivrer. Domnul are puterea să ne elibereze. Voilà, le peuple d'Israël, Poporul lui Israel il se sauve este salvat et il arrive devant la mer. și ajunge înaintea mării. Ah. Pharaon il dit, je suis fou, j'ai laissé partir nos esclaves. Și Faraon spune, am fost nebun, i-am lăsat să-mi plece sclavii. Et en plus, ils ont tué tous nos premiers-nés. Și în plus mi-au omorât toți întâi născuți. Et tu es en colère, Pharaon. Și era foarte furios și mâniat. Et il arrive avec toute son armée. A venit cu toată armata lui Et le peuple d'Israël, ça y est, il a peur. și poporul lui Israel i-a fost frică. Comme nous, on a peur quand il arrive des choses. Și ca și noi, când vin lucruri peste noi, ne e frică. Et il commence à dire à Moïse, pourquoi tu nous as pas laissés, on va mourir. Și Israel a început să-i spună la Moise, de ce ne-ai adus aici ca să murim? Ah, combien de fois nous les chrétiens ont dit à Dieu, oui, mais pourquoi? Și de ce același lucru și noi creștinii îi spune la Dumnezeu, dar Doamne, dar de ce? Qu'est-ce qu'il dit Moïse? Dar ce spune Moise? Regardez, Oui. et vous ne verrez plus jamais. Uitați-vă, pentru că nu o să mai vedeți niciodată Egiptul. Et Dieu, il a le moyen de délivrer ou il n'a pas le moyen de Are délivrer? Dumnezeu posibilitatea să ne elibereze sau nu? Dieu, il a le moyen de délivrer? Are Dumnezeu posibilitatea să ne elibereze? Qu'est-ce qu'il va faire? Ce să facă? Il va ouvrir la mer. Ba Dumnezeu a deschis marea. Alors, j'ai entendu des scientifiques Am auzit oameni de știință qui disent qu'il y a eu un vent, que c'est le vent qui a fait une marée. care spun că au fost un vânt care a făcut o traversare. C'est pas qu'est-ce qu'elle dit la Bible. Dar nu este ce spune Biblia. Vous savez ce qu'elle dit la Bible? Știți ce spune Biblia? C'est qu'il y avait une muraille d'eau d'un côté, Spune că era un zid de apă pe o parte, une muraille d'eau de l'autre côté, era încă un zid de apă pe cealaltă parte et que le peuple d'Israël est parti à pied sec. și poporul lui Israel a trecut pe uscat. Et même encore, peut-être qu'il y avait des poissons, ils ont dû les ramasser le long de la route. Și poate că erau și pește pe jos care le-au luat ca să le aibă cu ei să mănânce. Ça, c'est pas marqué. Asta nu este scris. C'est moi qui le dis. Asta eu spun. Mais s'il y avait plus d'eau, forcément, il y avait des poissons par terre. Dar dacă nu mai era apă, pentru mine sigur că era și pește pe jos. Mon Dieu, c'est lui. Și pentru mine, El este Dumnezeu. C'est celui-là, mon Dieu. Acesta este Dumnezeul C'est meu. pas un Dieu qui a peur. Nu C'est este pas un un Dieu qui Dumnezeu, va m'abandonner. C'est pas un Dieu qui va me faire du mal. nu este un Dumnezeu care îmi dă frică, care să mă lase să facă rău sau să nu aibă grijă de mine. Moi, mon Dieu, il délivre. Pentru mine Dumnezeul meu este Dumnezeu care mă eliberează. J'ai des témoins parce qu'il me connaît. Il me connaît, Am martori rien à me connaître. care îl cunoaște. Je ne sais pas quel âge il avait, 3 semaines ou 1 mois, mon petit-fils. La 3 săptămâni sau la o lună, nepotul lui Il a eu la méningite. a avut menangită. Je ne sais pas si vous savez c'est quoi la méningite. Nu știu dacă știți ce este boala aceasta menangită. Ben, c'est une maladie, quand on est Este o petit, boală când ești mic, où on meurt, mori, ou on devient gaga. ori mori, ori devine bun. Où on est handicapé, aveugle. Ori handicapat, ori nu mai poți să vezi sau surd. Et un jour, je rentre chez moi, Și într-o zi am intrat acasă, je sers Dieu, îl servesc pe Domnul, mon Jean sert Dieu, ginerul meu îl servește pe Domnul et son fils, il a la méningite. și nepotul meu are menangită. Et j'arrive chez moi, tout le monde pleure. Și ajung acasă și toată lumea plânge. Ma fille qui me dit, oui, le petit va mourir, il va être aveugle, il va être handicapé. Fata mea plânge și strigă, da, copilul meu o să rămână orb, o să fie handicapat. Alors je lui dis, s'il meurt, c'est bien. Și i-am spus lui fiica mea, dacă moare, foarte bine. Parce qu'au moins, il sera sauvé. Că cel puțin este salvat. Je ne sais pas, à 15 ans, s'il va être sauvé. Eu nu știu dacă poate la ajunge la 15 ani și va fi salvat. Mais là, s'il meurt, il va être sauvé. Dar dacă moare acum știu că e Mais, salvat. je dis à ma fille, Dar i-am zis fiicei mele, je sais que tu ne peux pas supporter ça. dar eu știu că tu nu poți să suporți lucrul ăsta. Alors je me suis fâché un petit peu. Și atunci m-am supărat J'ai dit, c'est quoi votre Dieu? și le-am spus, care este Dumnezeu vostru? Vous pleurez, Voi plângeți, vous criez, strigați, on a un Dieu vivant. avem un Dumnezeu viv. Je ne peux pas supporter Nu pot să suport qu'on glorifie pas Dieu.
că nu-L glorificăm pe Domnul. Je peux supporter que vous mettez une gifle, Pot să suport că voi îmi dați o palmă, mais je ne peux pas supporter que vous me dites dar nu, Dieu, pot să il est suport, plus faible que Satan. dar nu pot să suport că voi spuneți că Dumnezeu este mai slab ca Satana. Ça, je ne peux pas supporter. Asta nu pot să suport. Parce que même dans Job, Pentru că în Iov, quand Satan il veut toucher Job, când Satana vrea să se atingă de Iov, il demande l'autorisation à Dieu. îi cere autorizarea lui Dumnezeu. Et quand Dieu lui dit, tu enlèveras tes biens, mais tu ne toucheras pas, Și când Dumnezeu îi spune, tu poți să iei totul, dar nu te atingi de el, Satan lui enlève ses biens et ne touche pas. Satana ia totul, dar nu se atinge de el. Je ne peux pas supporter qu'on ait peur de Satan et qu'on ait pas peur de Dieu. Nu pot să suport că ne e frică de Satana și nu ne e frică de Dumnezeu. Alors on s'est mis à prier. Atunci ne-am pus și ne-am rugat. Dans mon mobilon, dans ma caravane. În caravana mea acolo. Et j'ai commencé à prier à Dieu. Și m-am rugat lui Dumnezeu. Et j'ai dit, Seigneur, Și am spus, Doamne, tu vas donner ta gloire. Doamne, arată-ți gloria. Tu vas te glorifier. Glorifică-te. Parce que tu as ouvert la mer. Pentru că Tu as ouvert la mer. Pentru că tu ai deschis marea. Tu as commandé les moustiques, les lions. Pentru că tu ai comandat muștele, iudei. Dans ta parole, il est marqué, c'est moi qui donne la maladie, c'est moi qui l'enlève. În cuvântul tău este scris, eu dau boala, eu ridic C'est boala. moi qui donne la vie, c'est moi qui donne la mort. Eu dau viața, eu dau moartea. Moi, j'en ai rien à faire des scientifiques. Pe mine nu mă interesează ce spun oamenii de știință. Qu'est-ce qu'ils vous Să zică ei ce vor. Vous me croyez ou vous ne me croyez pas? Voi credeți sau nu credeți? Il y a 17 ans, je suis devenu chrétien. În 17 ani când am devenit creștin, Je n'ai jamais pris un médicament. de 17 ani n-am luat niciun medicament. J'ai été malade jusqu'à la mort. Am fost bolnav foarte grav, Et comme je prie pour les malades, dar pentru că mă rog pentru bolnavi, j'ai dit à Dieu, si tu ne me guéris pas, je ne prie plus pour les malades. am spus Domnului, dacă tu nu mă vindeci, eu nu mă mai rog pentru bolnavi. Parce que si je ne crois pas que tu me guéris, Pentru că dacă eu nu cred că tu mă vindeci, comment je vais poser la main cum sur să mă celui duc qui să mă guérit? rog pentru cineva ca tu să vindeci? Et je vous dis que mon fils, il m'a pris. Și atunci fiul meu Je ne pouvais plus bouger même mon petit doigt. m-a luat în brațe, pentru că nu mai putea să mișc nici măcar un deget. Et tu es dit avec moi dans l'église. Și i-am strigat să mă ducă în adunare. Et au milieu de l'église, il y a une cheminée. Și în mijlocul adunării este o sobă de tablă. Et j'ai dit à ma femme, mets une couverture. Și am spus soției mele să pună o pătură peste mine. Et il m'a posé là. Și m-a pus acolo Et j'ai parlé à Dieu. și am vorbit cu Domnul. Je dis, Seigneur, Și am spus, Doamne, de toute façon, je suis étranger voyageur. oricum eu sunt un străin și un călător. Ma maison, elle est pas là. Casa mea nu este aici. Heureusement, parce que c'est un beau, je vais trouver un mot pour pas être vulgaire, c'est un beau désordre. Pentru că oricum este o dezordine Ma mare. maison, c'est le ciel. Casa mea este cerul. Et j'ai prié, j'ai dit, Seigneur, Și m-am rugat și am zis, Doamne, maintenant, si tu veux que je rentre à la maison, dacă vrei ca să mă întorc înapoi în casă, adică în caravană, je rentre. intru. Si tu me laisses ici, Dacă tu mă lași aici, pour te servir, ca să te servezi, pour que des âmes se convertissent, ca oamenii să se pocăiască, pour qu'il y ait encore des miracles, ca să existe iar miracole și minuni, alors tu peux me laisser. atunci lasă-mă. Mais si ma vie, ça va être manger, dormir, manger, dormir, Dar dacă viața mea este numai să mănânc, să dor, j'ai pas besoin de ça. n-am nevoie de viața asta. Et vous savez, Știți un lucru? le Dieu que je connais, Dumnezeu pe care eu îl cunosc, il a toujours répondu. întotdeauna răspunde. Et mon petit-fils, Și nepotul meu, 2 ou 3 jours après qu'il était à l'hôpital, după 2-3 zile după ce a fost la spital, il devait rester, je sais plus, 3 semaines. trebuia să stea foarte mult timp normal în spital. Ils ont appelé sa mère et lui ont dit, O chemat-o pe maică sa, pe fiică sa, vous pouvez le prendre, il est guéri. și i-a spus veniți să luați pentru că e sănătos. Et aujourd'hui, il a 3 ans, Și acum are 3 ani, 4 ans, 3 ani și ceva, et il va très bien. și este foarte bine. Et moi, j'ai même envie de dire, il va trop bien. Și câteodată îmi vine să spun, merge chiar foarte bine. Parce qu'il est terrible. Pentru că e teribil. Mais bon, il se calmera. Dar cred că o să se calmeze. Dieu délivre. Dumnezeu eliberează. C'est une chose qu'il faut croire, parce Este un que lucru care noi trebuie să credem. ta vie, elle est peut-être difficile, Poate că viața ta e dificilă, mais quand même, le Seigneur, il dit, heureux. dar Dumnezeu spune ca să fii bucuros. Heureux les débonnés. Trebuie să fii Heureux les pauvres en esprit, heureux les débonnés. Heureux serez-vous qu'on dit mal, qu'on demande bon, heureux. de cei slabi în Duhul. Vous connaissez tous ces versets. Cunoașteți aceste versete din Evanghelie. Pourquoi? De ce? Parce que Dieu va glorifier. Pentru că Dumnezeu se glorifică. La gloire de Dieu, c'est quoi? Care este slava lui Dumnezeu? La gloire de Satan, c'est voler la gloire à Dieu. Slava lui Satan este să fure slava lui Dumnezeu. Mais qu'est-ce qu'il est venu faire, Jésus?
Dar ce a venit Domnul Iisus să facă? Quand Jean-Baptiste il voit Jésus, qu'est-ce qu'il dit? Când Ioan Botezătorul l-a văzut pe Domnul Iisus, ce a spus? Il dit, A spus, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. acesta este mielul lui Dumnezeu care ia păcatul lumii. Un autre verset, il est venu faire quoi, Jésus? În alt verset, Domnul Iisus ce spune? C'est Jésus qui le dit. Domnul Iisus spune, Il dit, je suis venu faire quoi? am venit să fac ce? Je suis venu détruire l'œuvre de Satan. Am venit să distrug lucrarea Satanei. Il faut quand même que si on est chrétien, on croit Dacă suntem creștini, trebuie să credem que Jésus, că Iisus, Yeshua, il est venu détruire l'œuvre de a Satan. venit să distrugă lucrarea Satanei. J'étais attaché par Satan, Am fost legat de Satana, mais Jésus il est venu, il a coupé les chaînes. dar Iisus a venit și mi-a luat lanțurile Il a enlevé, il a détruit l'œuvre de Satan. și a distrus lucrarea Satanei. Plus que ça, Mai mult ca atâta, il m'a emmené à servir. m-a dus ca să-i servesc. Vous savez, quand vous n'allez pas bien, Știți, atunci când nu vă merge bine, quand vous êtes dans la souffrance, când sunteți în suferință, vous savez, ça m'arrive beaucoup. Hein. și mie mi-ajunge lucrurile astea. Les gens ils croient que les pasteurs, ils sont, Poate că credeți că pastorii nu trec din ele. les pasteurs, ils sont attaqués partout, par l'État, dans la famille, dans la Pastorii famille, sunt foarte dans le mult travail. atacați chiar și de stat și la lucru și în multe lucruri, Mais il faut que vous recevez quelque chose. dar trebuie ca să primiți ceva. Moi, ça m'aide. Pe mine mă ajută. Je crois Eu cred que Jésus il est venu mourir pour moi. eu cred că Domnul Iisus a venit să moară pentru mine, Parce qu'il m'aime. pentru că mă iubește. Et quand il m'arrive quelque chose de Și când mi ajunge ceva rău în viață, le diable, il veut faire croire que c'est Jésus. diavolul vrea să mă facă să cred că este Iisus. Mais vous savez, dans Éphésiens, il y a marqué qu'il În y a des Efeseni arbres. este, Il y a des arbres. în Efeseni este că sunt arbori, Et il y a le bouclier de la foi. sunt Dans Éphésiens, il y a des arbres. Et il y a le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. pentru că în Efeseni este scris că este un scut care oprește aceste lucruri. Alors que le diable, il vient me faire croire Pentru că și diavolul vine și îmi spune que toutes ces choses-là viennent de Dieu, că toate aceste lucruri vine de la Dumnezeu, que Dieu me veut du mal, că Dumnezeu îmi vrea răul, alors je lui dis, viens avec toi. și atunci spun în voce tare, Satan, tu ne me feras jamais croire ça. Satana, nu o să mă faci niciodată să cred lucrul ăsta. Parce que si Jésus il est venu mourir pour Pentru că moi, Domnul Iisus, dacă a venit să moară pentru mine, comment tu veux qu'il me fasse du mal? cum tu vrei să mă faci să cred că au venit să facă rău? Il faut être convaincu de ça. Trebuie să fii încredințat de lucrul ăsta. Si Jésus est venu te sauver, Dacă Domnul Iisus a venit să te salveze, c'est pas pour te détruire. n-a venit ca să te distrugă. Vous croyez qu'il avait que ça à faire? On lui a mis des coups de pied, on lui a craché dessus, on lui a Crezi mis că des numai pieds, lucrul on ăsta a l'a avut de cloué. făcut ca să fie maltratat pe pământ, să fie bătut în cuie cu coroană de spini în cap și cu picioare în paste și cu bice? Vous connaissez quelqu'un qui a fait ça pour vous? Cunoașteți pe cineva care a făcut lucrul ăsta pentru dumneavoastră? Moi, je ne connais pas. Eu nu cunosc. Par contre, Dar, je sais que Jésus lui l'a fait. dar știu că Domnul Iisus l-a făcut. Et je sais pourquoi il l'a fait. Și știu de ce l-a făcut. Parce qu'il savait que j'allais en enfer. Pentru că știa că eu o să mă duc în iad. Il savait que j'allais en enfer. Știa că eu o să mă duc în iad. Et c'est parce qu'il m'aime. Și pentru că mă iubește. Dieu, Dumnezeu, nous délivre. Dumnezeu vrea să ne elibereze. Un homme qui était délivré, Un om care a fost eliberat la fosse au lion, din groapa cu lei, comment il s'appelle? cum se numește? David. David. Il était délivré de la fosse au lion. David. Daniel. Daniel, il était délivré de la fosse au lion. Et quand même, que je vous dis que Dieu, il parle aux animaux, Și când v-a spus atunci că Dumnezeu vorbește animalelor, il a quand même passé une nuit a stat totuși o noapte, avec des lions entendez. o noapte cu niște lei înfometați. Est-ce que vous avez déjà vu un vrai lion? Nu știu dacă ați văzut vreodată un leu adevărat în față. Il fait 300 kilos, c'est un petit chat. 300 kilos. Are 300 de kg. Un lion, il porte des dents de 10 cm. Are dinții până la 10 cm. Et quand il a faim, Și când e foame, il attaque même les éléphants. poate să atace și elefanți. Et là, ça veut dire David. Daniel, Și Daniel il a quand même passé une nuit avec des lions. a stat o noapte cu lei înfometați. Et qu'est-ce qu'il dit le roi quand il vient voir Și ce Daniel? spune regele când vine să-l vadă pe Daniel? Ton Dieu en qui tu as eu confiance Dumnezeul tău în care ai încredere. a fait quoi? Ce a făcut? Il t'a délivré. Te-a eliberat? Est-ce que vous le croyez? Credeți lucrul ăsta? Et encore une chose, Este încă un lucru.
Dieu a le moyen de nous encourager. Dumnezeu are puterea să ne încurajeze. Élie, il a beaucoup travaillé pour Dieu. Élie, le Tishmi. Ilie a lucrat foarte mult pentru Dumnezeu. Et à un moment donné, il est découragé. Și la un moment dat este decurajat. Il a tué tous les prophètes de Baal, d'Astarté. A distrus toți profeții lui Baal și Astarteilor. Et Israël ne revient pas à Dieu. Și Israel nu se întoarce la Dumnezeu. Et lui, il parle dans le désert et dit, Seigneur, je suis pas venu d'autres, tue-moi. Și el pleacă în dezert și spune, Doamne, nu sunt mai bun ca alții, omoară-mă. Et comment Dieu va l'encourager? Și cum Dumnezeu l-a încurajat? Il y a Élie qui se couche sous un genêt dans le désert. Este Ilie care se culcă acolo în deșert. Et Dieu l'envoie un ange. Și Dumnezeu îi trimite un înger. Et l'ange, il lui fait un petit gâteau. Și îngerul îi face o mică prăjitură. Avec un peu d'eau. Un pic de apă. Et il réveille comme ça. Îl trezește. Ilie trezește. Élie se réveille, puis lui Ilie se trezește mange. Tu vas și spune Ilie, ia și mănâncă. Élie, il mange, il boit, il se couche, il dort. Ilie ia și mănâncă și bea și se culcă. Alors une deuxième fois, il lui donne un petit gâteau. Și îngerul vine și mai dă iară pe Et la dată. Bible nous dit qu'après avoir pris ça, Élie, Și după acest lucru, când Biblia ne spune, il a marché 40 jours et 40 nuits. Ilie a mers 40 de zile și 40 de nopți. Est-ce que ce soir, vous veut recevoir ce petit gâteau de Dieu? Vreți ca în seara aceasta să primiți această prăjitură de la Domnul Isus? Vous n'avez pas envie de recevoir ça de Dieu ce soir? Vreți să primiți nu vreți să primiți acest lucru? Peut-être que tu es fatigué, t'en as marre. Poate că ești obosit și ești săturat de toate aceste lucruri. D'ailleurs, il me vient à l'esprit que quelqu'un a désiré s'enlever sa vie. Eu simt în Duhul că este cineva care vrea să-și dea viața Domnului. Alors, Atunci, tu es dans cette salle, tu as envie de t'enlever ta vie. ești... Tu es dans cette salle, tu as envie de t'enlever ta vie. Oui. Am greșit eu. Deci el simte gândul că este cineva aici care vrea să se sinucidă. Bah, Dieu veut t'encourager. Dumnezeu vrea să te încurajeze. Il est capable de te donner ce petit gâteau. Vrea să-ți dea această prăjitură. Et te dire, prends courage. Și spune, plin de curaj, Fais confiance à ton Dieu. încrede-te în Dumnezeul tău. Parce que Pentru că Dieu veut nous encourager. Dumnezeu vrea să te încurajeze. Je vais abréger parce que j'ai le frère qui va prêcher aussi. Am să scurtez, pentru că este și fratele. Il y a encore une chose que Dieu veut faire. Este încă un lucru care Dumnezeu vrea să facă. C'est la plus belle. Este un lucru minunat. On a vu que Dieu, il est capable d'ouvrir la mer, il est capable d'arrêter Pharaon, le diable. On a vu qu'il est capable de fermer la gueule des lions. Il a vu qu'on est capable de nous encourager. Am văzut că Dumnezeu deschide marea, închide gurile eilor. Am văzut că Dumnezeu vrea să ne încurajeze. Mais Dieu a aussi le moyen de nous protéger. Dar Dumnezeu are posibilitatea să ne protejeze. Dans Apocalypse 9, În Apocalipsa 9 il y a marqué, este scris: marque-les de mon sceau, ne les touche pas. cei care au pecetea mea să nu te atingi de ei. Il est marqué qu'il va venir des sauterelles qui vont par leur blessure, ils vont pas détruire la nature, ils vont piquer les hommes, ils vont être dans la souffrance. Vor veni aceste creaturi care vor înțepa oamenii. C'est Apocalypse 9. În Apocalipsa 9. Mais qu'est-ce qu'il dit? Il y a un ange, Dieu, Și Dumnezeu spune că este un înger. ne touche pas Îngerul spune să nu atingi ceux qui sont marqués de mon sceau. cei pe care sunt pecetuiți. Ne touche pas Să nu te atingi ceux qui ont ma marque. și pe cei care au pecetea mea. As-tu la marque de Dieu sur toi? Ai tu pecetea lui Dumnezeu peste tine? As-tu cette marque? Ai tu această pecete peste tine? Es-tu enfant de Dieu? Ești tu copilul lui Parce Dumnezeu? que je vais te dire, Eu vreau să spun, si tu n'es pas enfant de Dieu, dacă nu ești copilul lui Dumnezeu, je te donne juste un conseil. pot să-ți dau un sfat. Tu n'as pas besoin de lire beaucoup. Nu ai nevoie să citești mult, Tu lis juste Apocalypse. dar trebuie să citești numai Apocalipsa. Et tu verras qu'est-ce qui va arriver à cette terre. Și acolo ai să înțelegi ce să se întâmple pe acest Et quand pământ. tu arriveras à ce verset 9, Și când ați ajuns la acest verset 9, tu verras que le destin des hommes qui croient en Dieu și să vezi că destinul oamenilor care se încred în Dumnezeu n'est pas le même que ceux qui croient nu pas. este același cu acelor care nu cred. Parce que Dieu dit, ne les touche pas. Pentru că Dumnezeu spune să nu te atingi de ei. Est-ce que le sang de Jésus a coulé sur toi? Este o întrebare dacă sângele Domnului Isus a curs peste tine. Est-ce que tu es venu à la croix Ai venit la cruce recevoir la grâce de Dieu? ca să primești harul lui Dumnezeu Ou est-ce que tu vis ta vie comme si Dieu n'avait jamais rien fait pour toi? sau trăiești viața ta ca și cum Dumnezeu n-a făcut nimic pentru tine? Sache que ça, c'est pas des fables.
Asta nu este niște povești sau bazme. J'ai pas trop de temps parce que je veux Nu am timp mult, prendre le temps du frère. dar este și timpul En fratelui. général, quand je prêche, je prends jamais de nom. Când predic de obicei nu mă uit la ceas. Il y a une chose que je peux dire, que la Bible elle est vraie. Dar pot să spun un lucru. Biblia este adevărată. Parce que il y a des milliers de prophéties dans la Bible. Pentru că este mii de profeții în Biblie. Sous nos yeux, În fața ochilor noștri. les plans de Dieu sont en train de se dérouler. Planurile lui Dumnezeu să se pună în aplicare. Avec Israël. Cu Israel. Il y a un verset de la Bible qui dit, Israël, Un verset la Biblie spune Israel. voici, je vais te frapper, je vais te disperser parmi tous les peuples, tu n'existeras plus. Care spune Israel, am să te lovesc și am să te prăști în toată lumea și n-ai să mai existi. Mais voici, Dar le jour va veni o zi. où tu retrouveras ta terre, Va veni o zi când te vei face în țara ta, fără să te lupți. sans combat. Fără să te lupți. Et en 1947, après qu'on a tué les Juifs dans les camps de concentration, În 1947, după ce ils ont retrouvé leur terre. cei au fost scoși de la Auschwitz, s-au întors în țara lor. Et il y a une autre prophétie. Și sunt mai multe profeții. Israel, Tu seras une épine dans les talons du monde. eu să fii un ghimpe în pasta celor din lume. Ils ne sauront pas quoi faire de toi. Nu o să mai știe ce să facă cu tine. Mais voici le jour Și este ziua où tous vont lever le talon contre toi. și va veni ziua când toți o să ridică Ils vont gândul rentrer à împotriva ta Jérusalem. și vor intra în Ierusalim. Ils vont prendre le ventre des femmes enceintes. Și o să deschide pântecele femeilor, o să ucidă bătrânii. Et moi, je reviendrai. Dar eu o să revin. C'est un retour de Jésus. Este reîntoarcerea Domnului Isus. Aujourd'hui, même le ministre israélien, Chiar în zilele de astăzi, ministrul israelian il a mis en garde de l'Iran. i-a avertizat pe cei din Iran Ils ont survolé leur territoire. pentru că au trimis să spioneze teritoriul lor. Israël, il a dit, nous n'allons pas nous en prendre à vos alliés, mais à vous. Nu o să avem de-a face numai cu aliații voștri, dar o să vă atacăm chiar pe voi. Il a dit, ne testez pas notre Nu détermination. trebuie să ne puneți la încercare determinația noastră Sous nos yeux. în fața ochilor noștri. Tout se déroule. Totul se derulă Et on ne se rend pas compte. și nu luăm seama la lucrurile Le acestea. diable, il a tout mis en place. Diavolul a pus toate lucrurile acestea. Peut-être que vous ne savez pas, www. Poate că nu știți că acest www Ça veut dire 666. înseamnă 666. Ça, vous ne savez peut-être pas. Poate că nu știați lucrul ăsta. Vous ne savez peut-être pas que Facebook, tous les documents, ils récupèrent. Pentru că poate nu știați că pe Facebook toate documentele se recuperează. C'est tout sur tout le monde. Și știe totul despre toată lumea. Qu'est-ce qui a marqué dans les derniers temps? Dar ce spune că se va întâmpla în vremurile de pe urmă? Il faudra avoir la marque de la bête sur la main droite Trebuie ca să ai semnul pe mâna dreaptă et sur le front. sau pe Ou frunte. sur le front. Pe mână sau pe frunte. Qu'est-ce que ça représente? Ce reprezintă lucrul ăsta? Le contrôle de la pensée, le contrôle du travail. Reprezintă controlul gândirii și controlul muncii. En France, vous ne pouvez plus payer vos impôts que par În Internet. Franța nu mai poți să plătești impozitele decât pe internet. Vous ne pouvez plus avoir un rendez-vous à la Nu poți să te duci la forțele de muncă decât pe internet. Moi, je suis mécanicien, il n'y a plus de revue technique. Eu sunt mecanic, dar nu se mai poate face nimic cu cărțile. Trebuie să ai internet. Et tout petit à petit, c'est mis en Și place. totul se pune încetul cu încetul se pune în schemă, Sous nos yeux. sub fața ochilor noștri. Et le dernier moyen, Și ultima lucrare, Dieu a le moyen de nous sauver. Dumnezeu are puterea să ne salveze. Amen. Amen? La 10e plaie d'Égypte, c'est quoi? A zecea plagă din Egipt C'est l'ange exterminateur. este îngerul care aduce moartea, îngerul morții. Et vous savez, Știți? encore là, je vois la gloire de Dieu. Văd gloria lui Dumnezeu. Parce que l'ange exterminateur, il devait tuer tous les premiers-nés. Pentru că îngerul morții trebuia să ucidă pe toți primii născuți de parte bărbătească. Mais qu'est-ce qu'il a dit Dieu? Dar ce a spus Dumnezeu? Prends le sang d'un agneau, Ia sângele unui miel, rentre dans ta maison, intră în casa ta, mets le sang sur les montants et sur les... pune sângele pe ușorii ușii L'ange exterminateur verra le sang și îngerul morții o să vadă et il sângele passera outre. și o să treacă peste, Fais ça, ça veut dire passer outre, passer au-dessus, ca passer à côté. să treacă pe lângă. Et aujourd'hui, c'est le moyen que Dieu il a choisi pour nous sauver. Și aceasta este modalitatea care Dumnezeu a hotărât să ne salveze. Tous ceux qui ont obéi, Toți cei care au ascultat, même les Égyptiens, chiar și egipțienii, s'ils ont pris du sang, ils l'ont mis sur les montants de leur corps, care au ascultat și au pus sânge pe ușori, ils ont été épargnés.
au fost salvați. Est-ce que sur ta maison, il y a le sang de Se Jésus? pune întrebarea dacă pe casele noastre este sângele mielului. Sais-tu que tu es le temple de Dieu? Știi tu că tu ești templul lui Dumnezeu? Tu es le temple du Saint-Esprit. la Ești Bible. templul Duhului Sfânt? Oui, tu es le temple du Da, Saint-Esprit. ești templul Duhului Sfânt. Mais est-ce que sur ta maison, Dar pe casa ta il y a le sang de Jésus? este sângele lui Isus, Parce que c'est le seul moyen de sauver. pentru că este singura modalitate să fii salvat. Est-ce que Jésus va venir dans ta maison Domnul Isus este în casa ta, comme quand il est venu dans le temple? ca și atunci când a venit în templu. Qu'est-ce qu'il a fait quand il est venu dans le temple, Jésus? Ce a făcut când a venit atunci în templu? Il a fait un fouet. A luat un bici Il a retourné les tables des changeurs. și a răsturnat tablele la cei care vindeau Il a jeté leur argent. și le-a aruncat banii Et il a pris un fouet et les a fait sortir du și temple. a făcut un bici din funii și a scos afară din templu. Est-ce que Dieu va venir comme ça dans son temple? Și se pune întrebarea, Où est-ce Domnul que, Iisus, cum vrei să vină în templul tău? où est-ce que ta demeure? Sau trăirea ta? Il y a le sang de Jésus. Sau în viața ta este sângele Domnului Isus? Parce que comme Jésus l'a sauvé du nouveau-né, Pentru cum, ca și atunci când Domnul Isus a salvat pe cei pentru ei născuți, ce soir le Seigneur il veut te sauver. în seara asta Domnul Isus vrea să te salveze și pe tine. Ce soir le Seigneur il veut que son sang coule sur ta maison. În seara asta Domnul Isus vrea ca sângele Lui să curgă și pentru tine. Il veut faire de toi le temple du Saint. Vrea să facă din tine templul Duhului Sfânt. Alors, peut-être que tu es là et tu dis, je suis trop sale. Pentru că poate că ești aici și spui, eu sunt prea murdar. Peut-être que tu es une prostituée. Poate că ești prostituată. Peut-être que tu es un voleur. Poate că ești hoț. Peut-être que tu es un menteur. Poate că ești un mincinos. Mais le sang de Jésus, Dar sângele Domnului Isus c'est tout la vie. poate să spele tot. Le sang de Jésus il a le pouvoir de la le péché. Sângele Domnului Isus are puterea să spale tot. Să Et ce spele soir, totul. si tu veux, În seara aceasta, dacă vrei, tu peux vivre quelque chose de merveilleux. dans ta vie. poți să trăiești un lucru minunat în viața ta. Et je me dis, je sais de quoi je parle. Eu vă vorbesc de un lucru care știu foarte bine ce vorbesc. Tu peux devenir enfant de Dieu. Poți să devii copilul lui Dumnezeu. Pas par la chair. Nu prin carne, Pas par la volonté des hommes. nu Oh, prin oui, oui, voința cuiva, mais par la volonté de Dieu. prin voința lui Dumnezeu. Si vous voulez, on finit avec juste un petit verset. O să terminăm cu un mic verset. Jean Ioan 1. Jean 1. Ioan 1. On pourrait tout lire, mais on n'a pas le temps. On va dire 1, 10, De la 1 la 10. 1, 10 jusqu'à 13. Ioan 1 de la 10 la 13. El era în lume și lumea a fost făcută prin el, dar lumea nu l-a cunoscut. A venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu. Vous vous rendez compte ce verset de la Bible comme il est beau? Vă dați seama cât e de frumos acest verset? J'ai envie de pleurer quand je lis ce verset. Când îmi vine să plâng când citesc aceste versete. À tous ceux qui croient ce soir, La toți cei ce cred în seara aceasta. tu as le pouvoir. Ai această putere, acest drept. C'est dans ta main, c'est dans ton cœur. Este în mâna ta, este în inima ta. Tu as le pouvoir de changer de maître. Ai puterea ca să schimbi stăpânul. De plus être un fils de la rébellion. Ca să nu mai fii un copil al rebeliunii și À tous ceux qui croient qu'ils l'ont reçu, vous pouvez devenir enfant de Dieu. și toți care au crezut să poți să devii un copil al lui Dumnezeu. Fils de l'Élohim Adonai. Să fii fiul lui Adonim Adonai. Alors on va s'arrêter. O să ne oprim, Parce que je crois que on peut rien ajouter à ces pentru versets-là. că nu putem să mai adugăm ceva la aceste versete, Ou peut-être on peut rajouter une chose. sau putem să adugăm ceva. Si tu as envie de devenir enfant de Dieu. Dacă vrei să devii copilul lui Dumnezeu, J'ai pas dit que tu vas être transformé en 2 minutes. n-am spus că o să fii transformat în 2 minute. Il y a du travail. Este de lucru. Surtout si tu es aussi mauvais que j'étais avant. Mai ales dacă ești la fel ca și mine cum a fost înainte. Et encore aujourd'hui, le Seigneur, il continue à travailler Chiar sur mon cœur. chiar și acum Dumnezeu continuă să lucreze cu mine și cu inima mea. Mais si tu le veux ce soir, Dar dacă vrei în seara aceasta, tu te lèves ridică-te et tu deviens enfant de Dieu. și devii un copil al lui Dumnezeu. Alors on va prier. O să ne rugăm Et si tu veux donner ta vie ce soir, și dacă vrei să-ți dai viața în mâna ou Domnului, si tu l'as donné mais tu es retombé dans le péché, sau dacă ai dat-o și te-ai întors înapoi la păcat, le Seigneur a dit qu'il est bon et juste si tu demandes pardon pour te pardonner. Dumnezeu spune că este bun și drept dacă îți recunoști păcatul. Alors si tu veux donner ta vie, Dacă vrei să-ți dai viața, lève-toi. ridică-te
Et on va prier. și o să ne rugăm. Amen. Amin? Alléluia, Seigneur mon Dieu. Gloire et louange à toi. Ne ridicăm și ne vă rugăm împreună. Tu vois ces âmes, Seigneur, qui se lèvent pour toi. Tu vois ces âmes qui donnent leur vie ce soir. Tu vois ces âmes, Seigneur, qui veulent changer de maison, Seigneur. Tu veux couper ces chaînes et ces liens, Seigneur. Tu es